2.0 Probă de șmecherie. Aha. Introvertit în societate, n-o să stau cu mâinile legate. Dau din numeri, dau din coate. Eu sunt crescut în libertate. Ascult vocea dinăuntru meu ce mă îndeamnă la bine și rău. Nu pun preț la ce spun alții, doar ca să le dau dedicații. Sunt fantoma de la miezul nopții. Când apar ca hoții. Nu că aș fi așa periculos, dacă pun mâna pe tine te mătur pe jos. De la vorbe am trecut la fapte, căci cu fraierii ăștia doar așa se poate. Când ne vezi să sun la 112, fii liniștit, garda e cu noi. Dau cu zarul în joc viața, n-am pierdut nimic, nici măcar speranța. Pun pariu că n-o să știi cum câștig eu mii și mii. Las-o șfoară să tragi de ea, poate îți pică și ție ceva. O piatră în cap să te potolească, ai grijă să nu te rănească. Vrei să te bat? Dacă ești canalie, te bat de te desfigurezi.